Emisiunea noastră s-a terminat. Dar deoarece știm că pentru mulți dintre dumneavoastră petrecerea Revelionului este departe de a lua sfârșit, vă dorim în continuare petrecere plăcută și vă urăm ca aceeași bună dispoziție să vă însoțească și în zilele următoare. Cari spectatori, vă spunem tuturor la revedere și la mulți ani fericiți! Mariana Zaharescu, supranumită Vocea de Aur a emisiunii Teleenciclopedia, s-a stins din viață duminică. Prezentatoarea avea 87 de ani, iar anunțul decesului a fost făcut de TVR. Suntem mai săraci. Doamna Mariana Zaharescu, una dintre vocile Teleenciclopediei, a plecat dintre noi. Dumnezeu să o odihnească în pace, a transmis pagina TVR pe Facebook. Mariana Zaharescu a lucrat mai întâi la radio și ulterior a ajuns la televiziunea română. Am participat la concurs și l-am câștigat. Cred că am fost aleasă datorită tinereții mele și a vocii pe care o am. Nu o luați ca pe o lipsă de modestie, însă am fost numită Vocea de Aur. Teleenciclopedia a fost și este o emisiune foarte iubită de oameni. Este adevărat că nu mai are aceeași afluență de telespectatori, dar este încă urmărită.